Pornesc în aventura vieții mele cu stângul, pentru că am venit la prima mea partidă de clonc, barca e pregătită, totul e în regulă, însă mașina am înfundat-o într-o dună de nisip. Nu mi-am dat seama când am ajuns aici, era cam întuneric. Am căutat cu piciorul un mal fără noroi ca să pot să dau ușor barca la apă și am căutat să mă apropii cât mai mult cu mașina. Și ia uitați ce e aici. Loc nou pe care nu l-am mai bătut niciodată și, mă rog, acum plec la pescuit, nu o să stau toată ziua să plâng lângă mașină. După ce m-am împotmolit, am zis că poate după ce o degajez de toată greutatea, am transferat tot ce am de luat cu mine în barcă și am mai făcut o încercare. Am scos nisipul de sub ea cât am putut, dar n-am reușit să o scot. Am văzut un tractor, poate îl mai prind în timpul zilei și facem o combinație să mă scoată de aici. Altfel, doar cu distracția de pe apă, nu știu cât va fi de bine. Ceau!